Bă, ia vine aici. Salut, avem aici motoferestrul Stihl MS-170. E din 2017 achiziționat. E 2017 ăla. Da. Are 1,5 cai, ceva de genul. Dar până acum ai avut probleme cu el? Nu, absolut nicio problemă n-am avut. Lamă de 35 cm și am găsit de la cei de la OMAC lanț care să potrivească acestui model de lamă, care își face foarte bine treaba. Deci, pe total, ești mulțumit. Din 2017 până în 2026 ești mulțumit de ea. Da. O să tăiem niște lemne mai subțire să vedem cum merge acest lanț. Hai. Cam acesta este rezultatul final, cu un rezervor de combustibil. Drujba s-a comportat foarte bine, ușoară. Cred că la acest gen de operațiuni de lemne e ce trebuie. Aici avem anul de fabricație 2017. Practic la ea n-am schimbat nimic, doar când a fost nevoie lanțul și lama.